și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindene ești și poate lăbinești, Biserul Bunătăților și Cătătorile de viață, vino și să lăjurești pentru noi și ne cărțești pe noi de toată întâlnăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Doamne ajută! Mă bucur să ne repetim, să ne reîntâlnim la aceste binecuvântate serturi bobrășești în care ne strădim să învățăm unii de la alții pe principiul de vrei să te mântuiești cu întrebarea să călătorești. Și în care ne împărtășim din cuvântul mult folositor al invitaților noștri, așa cum se face și în această seară, când avem onoarea și privilegiul de a-l avea în mijlocul nostru pe domnul Costel Nicolescu, doctor în teologie, cercetător astfel, etnografic la Muzeul Țăranilor Români, scriitor, publicist, om de carte și de duh, discipol al multor părinți duhovnicești și mari teologi, între care, dacă ar fi să pomenim, măcar pe unul dintre ei ne-am referit și ne-am gândit cu mult drag la Părintele Profesor Dumitru Stăniloae. Domnule Costion, mi-ați spus că sunteți pentru prima dată în această biserică, în această parohie, activă, vie, dinamică, cu o bisericuță mică, de lemn, realizată într-un stil ardelenesc, dar foarte plină și de duh, și de viață, fiindcă are în jurul ei, sub cupola și sub aurola ei, o comunitate foarte bine închegată. Biserică sau parohie care, între altele, și-a propus să organizeze și niște seri duhovnicești. Și cu mila lui Dumnezeu, sunteți pentru anul acesta cel de-al 12-lea invitat. Am început undeva în luna februarie aceste seri duhovnicești cu Părintele Daniel Barâcă, apoi cu Părintele Profesor Vordașiu, cu Virgilu Gheorghe Vlăescu, cu Părintele Silviu Tudose, cu Părintele Profesor Emanuel Băbuș, cu Părintele Gheorghe Holbea, cu Părintele Vasile Crețu, cu domnul profesor Ion Marian Croitoru și ne nădăjduim cu ajutorul lui Dumnezeu să continuăm aceste seri. Am vorbit să vină și Părintele Profesor Constantin Coman, care i-am spus că veni și undeva să zice, aia, dacă merge domnul Costion, la ce să mai vin eu? Și i-am spus, nu, părinte profesor, una e domnul Costion și alta sunteți sfinția voastră. Ce, dragă, mai păsuiește-mă că sunt destul de prins. Zic, vedeți că mi-a spus din februarie, din primăvară lucrurile acestea, până la urmă tot veți veni, știu că altfel nu scap de tine. Va veni și părintele profesor Marian Vil, părintele Jean Nedelea, părintele stareț Nectarie de la Mănăstirea Crasna de Prahova. Și mai vedem. Gândim pentru Sfântul Nicolae, când este unul din hramurile acestei biserici, care are două hramuri mari și frumoase, a Sfântului Ierarh Nicolae, Arhiepiscopul Mirelor Nichiei, și a Sfântului Cuvios Antonie cel Mare. Și totodată îl pomenim cu mare evlavie pe Sfântul Cuvios Antonie de la Iezerul Vâlcii. De Sfântul Nicolae tot așa gândim un concert de colins cu grupul Tradiția Românească a Părintelui Vladimir, cred că îl cunoașteți, care vor veni în port popular cu colinde tradiționale, culese și prelucrate, unele chiar de ei. Și
Această parohie are un grup activ de tineret, cu seri catehetice, cu convorbiri duhovnicești, cu un părinte care răspunde și se îngrijește de ei, părintele Marius Ștefan Suiugan. Părintele paroc de aici este Daniel Goga, care își cere iertare că n-a putut să ajungă în această seară la acest eveniment, însă este undeva prin Băneasa prins în trafic. Dacă rânduie Dumnezeu să ajungă până încheiem bine, dacă nu, știe că suntem aici și ne-a dat toată binecuvântarea să ne desfășurăm. Această parohie organizează și pelerinaje, inclusiv cu tinerii, au fost și în vara aceasta. Unele activități filantropice, fie la Valea Propului, fie la diferite parohii din Harghita și Covasna. Și cu mila lui Dumnezeu face câte ceva. Face. Nu vrea să se mândrească cu aceasta, ci vrea să-și adauge încă o faptă bună și o virtute la viața lor duhovnicească pentru a lor mântuire. Ne bucurăm că ați venit în această seară. Mulțumesc din suflet pentru dragostea de a accepta această invitație. Că ați venit în această seară să vorbiți despre Sfinții Mucenici și Martiri Brâncoveni. Sunt 300 de ani de când s-au strămutat la veșnicele lăcașuri. Sunt 22 de ani de când au fost trecuți în calendare și în sinaxar. Este aproape o lună de când au fost comemorați în mod solemn la Biserica Necropolă Voivodală Sfântul Gheorghe Nou de la kilometru zero al capitalei, din centrul Bucureștiului, și au fost pomeniți și comemorați acolo într-un mod solemn și festiv, resfințindu-se biserica ctitorită de Sfântul Domnitor și Martir Constantin Brâncoveanu. În 21 mai, de asemenea, a fost o procesiune solemnă, repetându-se cea din urmă cu 80 de ani, din 1934, realizată de către Patriarhul de atunci, Miron Cristian. Așa încât am zis să le aducem și noi cuvenitul prin nostru de cinstire, sigur, la măsurile și la puterile noastre, fiindcă avem de învățat de la ei, din curajul lor, din demnitatea lor, din felul în care au știut să înfrunte ei toate vicisitudinele și ispitele și provocările, păcatele sau patimile acestui veac. Și avem de învățat însă de la ei curajul, demnitatea, loialitatea, fidelitatea, nefățărnicia, neipocrizia și mărturisirea curată și autentică pe care suntem datori a o face față de Iisus Hristos. Închei aici introducerea mea, dorindu-vă mult spor în continuare în tot ceea ce faceți, îmbelșugându-vă și nobilându-vă în continuare cu alese daruri și prinoase duhovnicești și așteptându-ne să mai veniți la noi și altădată, rânduind de la Bunul Dumnezeu Sfântul să ne mai întâlnim și cu alte prilejuri sau ocazii, sănătoși, bucuroși și cu folos. În a doua parte a întâlnirii vă provocăm la un real, sincer și autentic dialog. Doamne ajută, mulțumim, poftiți și încă o dată bine ați venit!